în care spune despre pragul dintre orgasm și ejaculare. Pentru că noi avem senzația și credem că orgasmul egal ejaculare sau ejaculare egal orgasm. E bine, asta nu e așa. Ejacularea este poate să fie, atenție, poate să fie și după orgasm sau poate să fie și înainte de a avea orgasm. Dar, în general, E după. e un pic după. Da. Un pic de tot după. Câteva secunde. Da. Și ce trebuie să faci tu este efectiv exercițiul de prezență. Pentru mine asta e, a venit natural. Tot făcând. La un moment dat încercam să fiu cât mai prezent, să nu se întâmple chestia aia. Nu știam dacă... De ce făceam asta din 3 motive, să zic așa. 1. Observam lipsa de energie pe care o aveam după. Adică dacă ieșea, vreau să mă culc, îmi lua 2-3 zile să-mi revin. La modul să-mi revin, la ce mă refer când zic să-mi revin? Că e foarte important și foarte relevant. Nu e, gata, bag o țigară, mi-e somn, mă culc un pic și mă trezesc. Nu, energetic, efectiv, mă simțeam mai puțin bărbat, mă simțeam mai puțin viu, mă simțeam mai puțin energetic, mă simțeam mai puțin magnetic, adică aveam momente în care eu foloseam energia asta special pentru scopul, cum ziceai și tu, pentru scopul pe care mi-l propusesem în momentul respectiv. În prima mea campanie mi-amintesc, am făcut-o special în momentul în care ieșeam pe stradă să vorbesc cu oameni, uite, candidez ca să fiu cât mai magnetic și ajunsesem într-un punct în care chiar se întâmpla chestia asta, pentru că o și circulam foarte mult și se uitau bărbați la mine. Era gen, ce se întâmplă? Asta 1. Deci lipsa de energie și după aia transmutarea energiei respective în ce aveam nevoie. 2. Pentru mine personal îmi place să mă simt puternic din punct de vedere sexual și eu mă simt puternic din punct de vedere sexual când o văd pe femeie că e foarte, foarte deschisă și în extaz și așa mai departe. Adică eu caut mai mult plăcerea ei decât a mea. Asta înseamnă că trebuie să dureze ceva timp. Ok. Și ca să fac asta, la fel, prin exercițiu de prezență, îmi dăteam seama, mai am un pic. Până într-un anumit punct în care nu mai mă pot întoarce. Ok, hai să mă opresc. Simțeam că e prea mult. Oprește-te. Și continuam. Și apoi aveam ca un cel sau ca un scop finalitatea acestei practici, să zic așa. Pentru că, să fiu sincer, am fost și încă sunt slab de foarte multe ori pentru că vreau să am orgasm. Vreau să... Și mai făceam, mai scăpam, dar de fiecare dată un pic mai mult. Până în punctul în care am ajuns să am orgasme multiple. Deci am ajuns în punctul în care în 45 de minute, o oră, să am 7-8 orgasme și eram, wow, cât de tare e chestia asta. Și totul a venit natural, pentru că acum să ajung la acel prag de care spuneam, este efectiv exercițiu de prezență. Aici ai... Punctul de no-return. Punctul de no return, adică momentul în care tu n-ai cum să mai controlezi, e un fel de instinct, e o chestie automatizată care se întâmplă. Pac, da? Tu nu trebuie să ajungi niciodată la punctul de no return. Dar care e faza interesantă? Acel punct de no return, cu cât vii, să zicem că este 99%, da? Nu, punctul de no return este 100%. Da. Ai 100%, da? Când începi punctul de no return, nu-l vezi defalcat foarte bine, îl vezi 100%, 80%, 60%, 40%, să zicem așa, da? Și începi să te joci, începi să testezi și ajungi la 60%. Mamă, ce tare! După care, iarăși, crești un pic, ajungi la 80%, da? În 20 în 20. Mamă, ce tare! După care zici, mai merge să mai cresc. Pac, 100%, ce s-a întâmplat? Bun. Tot făcând asta, începe să ți se clarifice și să ți se expandeze... Câmpul conștiinței. Da, să zic, sau... Priza de conștiință pe ce se petrece exact atunci în ființa ta cu tot ceea ce ești tu. Da.
Și începi să vezi că stai un pic, că nu e din 80, nu e din 20 în 20. E din 0,5 în 0,5 și în 0,3 în 0,3. Devine din ce în ce... În momentul în care tu reușești să ajungi la 99 din 100, atunci se produce minunea și declicul. Pentru că în momentul în care ai reușit să ajungi la 99 din 100 și să stabilizezi la 99 și să stai acolo o perioadă de timp, o să vezi că se întâmplă un lucru foarte interesant. Se mută. Și se expandează și mai tare, că nu mai este 0,3, este 0,0,3 și în momentul ăla ai un control extraordinar de mare și punctul de no return se mută și ghiși ce? Pentru că s-a mutat atât de tare, aici e orgasmul. Și îl atingi. Și punctul de no return e aici. Și mai continui și mai apare încă o dată. Și tot așa, și tot așa, și tot așa, și tot așa. Și e extraordinar. Adică e... N-ai de ce. Mi se pare că ai explicat perfect. Tehnic. Mă bucur că în mod normal folosim tabele. Da. Da. Mă bucur că ai deschis subiectul. Și mai ales din perspectiva ta. Da. Ca persoană care E foarte interesant că pentru mine a devenit o normalitate chestia asta și mai vorbesc cu prieteni și îmi spun, mă, adică, dai ce? Da, man, încearcă, vezi cum e. Și nu este o paradigmă atât de diferită sau nu știu, poate deloc explorată, ca să zic așa, pentru că are beneficii fizice, psihice, spirituale, energetice și sexuale, adică dar eu când am citit prima dată pe Mantak Chia și mi-a zis că poți să iau orgasme fără să... Eu am zis, why not? da! Adică cine vrea un orgasm din asta micuț ca un strănu după care stau lat după aia Da, și mai face nimic? Mai vorbesc cu mine și zic, bă, poți să... Dar e atât de departe cumva, e atât de... Nu știu, ca și cum OZN-uri sau habar n-am, știi? Și chiar vorbeam ieri sau alaltări cu un prieten. Omul e în America, acum trece printr-o despărțire urâtă cu prietena lui și îmi spunea că de când a fost atunci a stat pe calm, el deja înțelege și a înțeles importanța retenției, știi? Mm-hmm. Dar acum se gândea, mi-a zis nu știu cine sau am studiat sau am auzit că dacă nu eliberezi cancer de prostată și mai știu eu ce chestii de genul și conceptul de blue balls, da? Da. Știi de câte ori am avut eu blue balls? Doamne. Deci e îngrozitor. Doare îngrozitor. Și există... Asta e foarte interesant. Poți să faci exact același lucru la nivel fizic, mișcări. Mm-hmm. Da? Poți face exact același lucru în exact același timp cu exact aceeași femeie și să te doară sau nu. Care e singura diferență? Dacă circulă energia aia sau nu. Dacă vine dintr-o zonă care e conectată la inimă și faci dragoste sau dacă faci sex. În momentul în care faci sex, energia rămâne acolo și trebuie eliberată, că altfel se umflă și doare. În momentul când faci dragoste, se circulă și nu mai ai problema asta, nu mai simți durere. Exact. Asta este diferența între a practica doar semen retention, care poți să o iei ca un fel de tehnică de îmbunătățire a intimității, așa. Și e un nivel bun, e bine măcar că oamenii iau în considerare, dar se poate mult mai mult de atât, e doar un nivel incipient. Și continența erotică amoroasă